mă apuc în seara asta de semănat. Voi folosi un substrat de turbă universal. Este cumpărat. Le voi pune în cutiile astea, să zicem așa. Iar apoi de aici vor fi repicate după ce răsar, după ce cresc un pic. Cam așa arată turba noastră. Și apoi ce voi pune aici? Voi pune roșii moldoveanu e fun, vreau ca să-l testez, n-am avut niciodată. Ardei ureche de elefant, e sămânță profesională. Mai am roșii soiul Matissimo, vreau să-l studiez, să văd. Nu sunt multe și mai am niște semințe de roșii care le-am păstrat eu din roșiile pe care le-am avut. Este inimă de bou, dar seamănă foarte mult cu lacrima fecioare, s-ar putea să fie chiar lacrima fecioare. Că să pun și niște gogoșari. Le sădesc acum și le voi repica. Eu deja am umplut astea și voi pune aici, apoi că eu le voi ține în apartament, voi pune niște lumini aici, mai exact niște bare cu lumini LED 24 de volți cred că sunt, sau 12, nu mai știu. Și voi avea lumină așa. Nu am nevoie chiar acum de lumină, până germinează ele. De-abia după ce germinează am nevoie de lumină. Acum, după ce voi sădi, voi pune câte o sămânță așa. După ce le sădesc, le voi uita foarte, foarte bine. Ca să germineze. Și așa îmi fac răsadurile, nu fac mult pentru că n-am nevoie de foarte mult, fac doar pentru familie, nu fac pentru vânzare sau chestii de genul. Și nici n-am nici spațiu necesar, le fac în casă, în apartament. Dar m-am gândit foarte bine la semințe ca să cumpăr semințe bune. Deci avem moldoveanu F1, avem Matissimo. Câteva semințe, aici avem 25 de semințe, cam așa. Iar la ardei capia ureche de elefant. Iar gogoșarul, nu știu, gogoșar bucur. Sper că voi avea un succes bun cu ele, vedem. În cazul în care nu voi avea succes, voi fi nevoit ca să cumpăr osaduri. Punem așa câte una pe mijloc, îl presez un pic o să-l presez și apoi mai pun un pic de pământ deasupra și îl voi uda foarte, foarte bine. Și așa procedez în alveolele astea. Apoi voi mai pune câte un pic de substrat de turbă. Și doar un pic așa presat. Până la germinare, până vor ieși ele, până vor încolți, le voi ține în întuneric. Nu le voi oferi lumină, că n-au nevoie. Și după ce au răsărit, le ofer lumină artificială, pentru că nu am alte variante, nu am un solar încălzit. Astea sunt soluțiile pe care le pot face momentan. Nu este la nivel industrial și este de ajuns așa. În cazul în care nu voi avea succes cu răsadurile,
Mai cumpărăm răsaduri. Așa arată acum plantuțele noastre la începutul lunii martie. Aici sunt roșiile. Iar aici sunt ardeii. Am pus o instalație pe LED pentru lumină. Din păcate nu i-am pus un ventilator. Ar fi trebuit să-i pun și un ventilator. Dar merg binișor și așa. Apoi voi, că de curând trebuie să le repic, le repic în astea mai mărișoare. Și eventual și în astea. Le am de anul trecut. Sunt bune pentru repicat. Și ne mai țin o perioadă până se mai dezvoltă. Probabil la sfârșitul lunii martie le voi pune în solar sau la începutul lunii aprilie. Nu mă grăbesc să le pun prea devreme, că nu știu ce vremuri vor fi, cum va fi vremea. Sunt ok deocamdată. Urmează repicarea.